Acum 4 ani. Hai, tași. Acum 4 ani erai pe Chamber nerăcut. Vorbim jos. Da, și stai grijă aici, da? Stai grijă aici când traversezi, da? Cu grijă să nu cazi. Stai un pic, mame. Hai, cu grijă! Așa, tași, de acolo poți să-i dai, poți să-i dai. Mai dai un pic în derapaj ca să nu intri în bolovani. Așa, foarte bine. Foarte bine. Bun. Bravo. Bravo, bravo. Ce ai, bă? Tu nu ai să-l fi văzut ieri pe crust. Să-l fi văzut? Da. Bine, nu-i dă tași, ăla că e înclinat. Ăla dă la cabană. Da, da. Ce facem? Vă zic pe făcură sau robotul? Mă interesează un pic tactul peste văzuța. Ia-o căsuță. Ia-o. Trage asta. Ok. Trage asta. Da. Da. Bagă asta pe mine să blochează. Bun. Tactul a rămas în urmă. Aia 5 trecere, ce să-i fac? Nu știu dacă ar fi. Dar și eu când eram, am trecut. Vezi, tu n-ai mă alpin trecere, ce crezi că ai? Tu ai? Am trecut. Ale tale crezi că-ți mai șmechi? La certat. Hă? Am făcut un meci pe greață la certat cu alpin trekerele alea. Tu? Am făcut un meci pe gheață la certat cu alpin Păi da, că sunt înalte, mă. trekerele alea. Sunt înalte și... Meci pe gheață la certat cu alpin. Păi da. Vai, copilul. De acum dincolo. Păi da. Când am din atât mi-au colțarii. Păi da. Păi da. Păi e să-ți ai, să ții colțării totdeauna. Cu care m-am uitat aici. Păi foarte rău. Să fie fucking, dacă m-a prins pe aia. Păi dacă acum... Câți ani ai, mă? Hă? 7? Dacă acum la 7 ani uiți. Când ai fi ca tactul, ce mai faci? Hai că am ieșit în cerdac, mai avem un pic. Și acolo facem un pic de pauză, mai lungă. Să spunem pe ele. Păi da, Să... mâncăm. Acum, orice schemă de asta de soare și de așa, am Da, cocherat bă, căcați manele. N-are nimic, n-are nimic. Așa că mi-a făcut 3 viraje deasupra acolo. Nu mă, nu, el e safe, știi, și Răzvan să criza el la fel. De asta, știi, Bine, băi, n-am zis nimic, am stat sub el, am zis, bă, dacă... nu mă, el e safe, nu, e safe, credem. Eu l-am văzut ieri pe o crustă de jumătate din firea României abandonat. De asta. Doar că îți dai seama, are schiulețele mici, știi, și nu, na, Bine, aveți 25 de kg, nu e o Da, problemă, dar se da. poate. da. Bravo, tași, Bravo, bă! super. Cred că cu chestia asta îi face o poveste. Da? Voi scrie o poveste extraordinară. Stai să ajungem acasă. Stai să ajungem acasă. Uite, uite pe Răzvan. Tocmai ce ziceam. Exact. I-a fugit un pic piciorul. Bine, mă rog, el e stresat acum cu tași. Copilul, da. Bravo, tași. Foarte bine. Foarte bine. Te-ai descurcat foarte bine. Foarte bine. Hai, ai grijă că e crustă, da? Da. Așa, mai aștept.
Vezi că e crust. Virează mai sărit un pic, știi? Virează mai sărit. Așa, așa, aruncă picioarele un pic, mai sărit. În crustă trebuie să virezi mai sărit un pic. Așa, dă-i viteză, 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 viteză. Viteză, bun, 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 bun. Bravo, bravo. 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 Bravo, bravo. Bun. Bravo, taci, gata, dai. Hai că aici s-a muiat. Poți să lași schiul aici la vale, fără fund. Bun, bun, hai. Aici n-ai treabă, n-are ce să plângeți. Bun. Bine, astea sunt spectaculoase nace, știi că nu... Cum zice dacă... nu contează, noi suntem pe dreapta, mă, n-avem treabă. Hai, du-te după mare. Nu știu ce era, știi că avem câte ora am. Uite. Grijă la cap. Da? E foarte mult aici. N-are mă cum să cadă, ce ai nebunit. Nu să cadă. Așa. Coada, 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 că nu ține. Coada, coada. Coada mare, uite o bage așa, îi dai drumul. Bage așa, da. Așa, uite așa, da? Și acum te țin eu, da? Așa. Exact, ca pe un pumnal. Da. Așa. Așa. Scoate-l acum. Îl bagi mai jos acolo, așa, așa, ca lumea. Așa, ca lumea, să fie băgat ca lumea, da? Așa, păi da, vezi, aici la următoarea. Bine piolete, bagă bine piolete. Așa, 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 bun. Bun, bun. Fii-te în piolet. Îți în piolet, da? Așa. Așa, așa, foarte bine, așa să-l bagi. Așa, înțeles, da? Așa, îl bagi, bagă-l bine, mă, bagă-l bine. Așa. Unde-i stâncă, asta e, dar unde poți să-l bagi, bagă-l bine, da? Până la fund. Așa. E gaură, vezi că e gaură, să ai grijă. Așa, pune-l așa în funduleț, hai. Așa, ridică piciorul, da? Dar nu te pune acolo, că e gaură, stai încolo, mă. Încolo, uite, nu te uiți încolo. Îți dai drumul aici să duc căpățânea. Du-te, mă, încolo, mă. Hai și, mă. Aici e gaură. Piciorul ăsta, îl pui uite acolo, așa. Hai. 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 Bagă-l bine, bagă bine ăla, bine. Așa, te ții bine pe picioare? Da? Hai. Tu poți să mergi acum. Poți să merg când vreau eu, mă, nu când zici. Stai, bă, aici, bă, te-ai după tactul, mă. Bă, cine-i șeful tău, mă? Hă? Stai, mă, dângâne. Tași. Alo, mă auzi? Da. Cine-i șeful tău? Hă? Cum nu știi? Cum ai trecut? Hai, acolo merge, dă-i pe vale. Dă-i. Bun. Bravo. Foarte bine. Foarte bine. Bravo. Gata. De aici mai le punem jos în drum. Ușor, bă, ușor. Ușor, ai grijă cu limbile alea. Vezi să o te împiedici în ala.
am băut, gata, am zis. Hai. Așa, da. Hai să fac tactul, că tactul e în boschet acolo. Ce faci? Bă, e izvor aici, bă, e izvor. Tactul că dă vai de mama lui dacă mai bea și alcool. Chiar ajut vai de mama lui. Dacă bei alcool, bei mai puternic așa. Nu, A? nu. Pe secundă poate, dar după aia Păi da, da. te îmbeți, ești praf. Tactul dacă mai bea și alcool s-a terminat pe el. Dar nu vrei să te îmbeți la El dă, 2000 de el dă